Prieten, este groaznic cum trăiesc acești oameni și nimeni nu-i ajută. Cam așa arată o casă, placaje, paturile, saltelele puse pe morminte. Nu plătește nimic, totul este gratis, nu au contoare, nu au nimic. Am urcat în vârful mormintelor, dragi prieteni. Foarte multe persoane pe aici care consumă substanțe interzise trăiesc în aceste condiții și sunt fericiți. Poate și pentru că ei nu cunosc o altă normalitate. Oamenii mănâncă câine aici. Pare aproape imposibil de imaginat. Asta înseamnă să pleci cu un dezavantaj în viață. Oamenii gătesc pe marginea drumului. Aici practic are casa omului. Bărbați trecuți de 60 de ani cu puștoaice de 18-20 de ani. Cam așa trăiesc oamenii în 2026 în Filipine, din păcate. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați venit în Filipine, bine ați venit în Manila, dragi prieteni! Mă aflu în țara unde oamenii locuiesc, unde oamenii trăiesc în morminte. Ați auzit foarte bine, este incredibil, pare ireal, dar este adevărat, din păcate. Vreau să merg acolo, să văd cu ochii mei ce se întâmplă, așa că rămâneți până la final, o să fie un vlog extrem de interesant, sper eu, iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Aici oamenii au ieșit de la hotel și mănâncă. Era un domn care gătea ceva acolo, nu știu exact ce. Interesant. Sunt cârnați, dar cred că au văzut carnea doar în reviste. Da, rămâneți până la final, explorăm capitala de aici. Sunt cazat chiar în acest hotel și am nimerit fix în cartierul roșu, doar că acum este de vreme, cluburile sunt închise, dar pe aici seara este dezastru. No, thank you. Domnul ne vinde Viagra. Întrerup puțin vlogul pentru că vreau să vă spun câteva lucruri despre sponsorul de astăzi, și anume Surfshark VPN. Călătoresc full-time de 4 ani, iar sincer, pentru mine un VPN nu e ceva opțional, ci chiar o necesitate, mai ales că stau mereu prin hoteluri, aeroporturi, cafenele și mă conectez foarte des la rețelele Wi-Fi despre care nu ai de unde să știi cât de sigure sunt. Tocmai de asta folosesc Surfshark, pentru că îmi criptează conexiunea și îmi dă un plus de siguranță atunci când îmi verific conturile, când fac plăți online sau când rezerv cazări, bilete de avion ori tren. În plus îl folosesc și atunci când verific prețurile, pentru că fiind mereu pe drum, există diferite oferte la hoteluri, cazări sau alte lucruri în funcție de locația în care te afli. Nu spun că se întâmplă de fiecare dată, dar eu verific mereu. De exemplu, dacă vreau să cumpăr un bilet de avion și mi se pare prea scump, pot schimba locația, să trec pe România, pe Italia sau altă țară și să văd dacă apare vreo diferență de preț. Îmi place și pentru că este foarte simplu de folosit, intri în aplicație, te conectezi și gata. Mai tot timpul sunt pe fugă, iar faptul că îl pot folosi peste tot, laptop, tabletă, telefon, chiar și pentru Andreea, telefonul Andreei, calculatorul Andreei, toate în același cont, pentru mine chiar contează. Intrați chiar acum pe linkul din descriere, surfshark.com/avram, sau folosiți codul Avram la cumpărare pentru a primi 4 luni extra. Repet, surfshark.com/avram, codul Avram, 4 luni extra. Aveți și o garanție de 30 de zile, astfel încât dacă ceva merge prost sau nu sunteți mulțumiți, o să primiți banii înapoi, iar noi haideți să ne întoarcem la ale noastre. Haideți să mergem puțin, poate găsim ceva interesant și la prânz o luăm la pas spre cimitir, pentru că este la aproximativ 10 minute de mers pe jos de această zonă. Foarte interesant acest bar, cred, da, american. L-avem pe Spider-Man, stații de încărcare. Priviți ce frumusețe, în contrast total cu ce am văzut afară, cu ce am văzut seara afară, mai bine zis. Văd că avem și sus. Miroase a vopsea, ce frumos arată. Ar trebui să revin mai târziu după ce termin cu filmatul, să vin în acest local, pentru că arată extraordinar. Foarte, foarte frumos. Îmi place, așa că o să revin, doar că noi astăzi avem altceva în plan. E poliție peste tot în această zonă, nu doar prin această zonă, de fapt tot orașul este plin, intrările în mall-uri, toate lucrurile care se petrec pe această stradă, mai ales seara, dar și ziua, din câte văd, sunt ilegale aici, dar tolerate. Foarte mulți turiști de vârsta a treia, mai ales în această zonă.
Manila este capitala Filipinelor și unul dintre cele mai cunoscute orașe din Asia de Sud-Est. De multe ori apare o confuzie, foarte mulți spun Manila atunci când se referă de fapt la toată zona uriașă din jurul ei, adică Metro Manila, unde sunt mai multe orașe lipite unul de altul. Orașul Manila, luat separat, are în jur de 1,9 milioane de locuitori, iar întreaga zonă, Metro Manila, a ajuns la puțin peste 14 milioane de locuitori. Ca de obicei, până ajungem la cimitir, o să vă spun câteva lucruri despre acest oraș, despre această capitală, în timp ce voi o să vedeți ceea ce văd și eu, să vedeți cum arată orașul. Este foarte cald astăzi, în condițiile în care ieri a plouat. În momentul în care ajunge aici, se simte imediat aglomerația, pentru că nu vorbim doar despre un oraș mare, ci despre un oraș dens. Totul pare înghesuit, motiv pentru care, mai ales la început, în primele ore, acest oraș poate părea haotic, obositor. Pe alocuri să știți că este, dar oamenii sunt extraordinari și face ca toate aceste probleme, cu ghilimelele de rigoare, să dispară. Acum vreau să înțelegeți că am început vlogul dintr-o zonă foarte bună din capitala țării. O zonă bună, o zonă scumpă. O să discutăm și de prețuri ceva mai târziu, să ajungem și într-o piață, cel puțin așa mi-am propus. Zgârienori din sticlă, farmacii peste tot. Îmi aduc aminte de anul trecut că aveam zeci de farmacii, una lângă alta. Nu s-a schimbat mai nimic de atunci. Avem oameni ai străzii, mulți, foarte mulți, aș putea spune. Îi vezi mai ales seara și contează foarte mult zona în care ajungi. Dar sunt aproape peste tot, o să înțelegeți mai târziu de ce. Adică o să înțelegeți pe parcursul acestui vlog de ce. Din punct de vedere istoric, Manila este foarte importantă. Înainte să vină spaniolii, aici existau deja așezări și legături comerciale pe râul Pasig. În 1571, Miguel López a declarat Manila capitală a stăpânirii spaniole din Filipine, iar de atunci orașul a început să fie transformat într-un loc de unde se conducea colonia și din care plecau mărfuri spre alte părți ale lumii. Pe înțelesul tuturor, Manila a devenit foarte importantă pentru că era foarte bine așezată între Asia și America. Timp de sute de ani de aici plecau corăbii încărcate cu mărfuri, iar orașul a crescut tocmai datorită acestui schimb de bunuri și bogății, iar urmele perioadei spaniole se văd și astăzi, mai ales în Intramuros, partea veche a orașului înconjurată de ziduri. Acolo găsești una dintre cele mai vechi părți ale Manilei și una dintre cele mai importante clădiri religioase din țară, Biserica San Augustin, terminată în 1607. Locul acesta spune mult despre trecutul colonial al orașului și despre influența spaniolă, care încă se simte și astăzi în arhitectură, în religie, în foarte multe locuri și lucruri. După perioada spaniolă au venit americanii, iar Manila a trecut într-o altă etapă. Au apărut clădiri noi, alte reguli, altă organizare și o altă influență asupra vieții de zi cu zi. De aceea Manila de azi nu are o singură identitate, este un amestec de lume asiatică, urme spaniole, influență americană și cartiere chinezești vechi, toate puse la oaltă într-un oraș care pare că s-a construit în straturi, nu după un plan anume, nu după un singur plan, mai bine zis. Foarte interesante aceste mijloace de transport, sunt folosite pe post de tuk-tuk. Acestea sunt autobuzele lor. Aș vrea să fiu acolo la 35-36 de grade. Cam așa se simte în acest moment. Nu știu exact temperatura, dar foarte, foarte cald. Un alt lucru important despre Manila, pe care oamenii din afară nu-l cunosc, este cât de mult a avut de suferit acest loc, acest oraș, această capitală după cel de-al doilea război mondial. Nu după cel de-al doilea război mondial, în timpul celui de-al doilea război mondial. În 1945, în timpul luptelor pentru eliberarea orașului, capitala a fost distrusă aproape în totalitate și au pierdut viața cel puțin 100.000 de civili, iar o mare parte din orașul vechi a fost făcută una cu pământul, motiv pentru care este considerată una dintre capitalele cel mai grav lovite sau afectate de război. Pe aici încep să-și facă apariția și aceste
căsuțe sau barăci, numiți-le cum vreți, iar zgrienorii sunt acolo. Am mers 5 minute pe jos, nu mai mult, iar pe partea stângă avem cimitirul, doar că nu avem cum să intrăm pe aici. Va trebui să mergem până în capăt, iar acolo ar trebui să găsim intrarea principală. Și cimitirul este înconjurat, mai mult sau mai puțin, de zgrienori. Și aici, o baracă improvizată. Repet, suntem în zonă bună, o zonă scumpă. Asta demonstrează cât de mari sunt diferențele între clasele sociale. Nu știu dacă sunt tocmai legale, par improvizate din placaje și oamenii locuiesc acolo. Nu știu cât de sigure sunt. Nu suntem într-o mahala, nu suntem într-un slam, suntem în oraș și vedem așa ceva, dar este curățenie. O problemă mare în Manila este legată de locuințe, pentru că foarte mulți oameni vin aici din alte zone ale țării sperând la o viață mai bună, doar că orașul nu poate să le ofere tuturor condiții decente. Din această cauză apar cartiere improvizate, zone foarte sărace și situații în care oamenii ajung să trăiască în locuri pe care mulți nici nu și le-ar imagina, mai ales dacă vii aici și te cazezi într-un hotel cu 30 de etaje, 40 de etaje, de sus vezi totul frumos, cel puțin la prima vedere, dar în momentul în care cobori, în momentul în care ajungi cu picioarele pe pământ și mergi, te depărtezi de zonele turistice, să știți că lucrurile se schimbă. Doar că oamenii sunt de nota 10. Îmi amintesc de acum 4 ani, nu cred că s-au schimbat lucrurile. Pentru mine, oamenii de aici, oamenii din Filipine, sunt în topul clasamentului. Dacă ar fi să fac un clasament cu cei mai fericiți, oamenii cei mai buni pe care i-am întâlnit, acum buni, depinde, este un cuvânt mare, cu oamenii cei mai fericiți. Cât de mare ar fi problema, ei sunt cu zâmbetul pe buze, te întâmpină, sunt extraordinari. Vedem dacă și de această dată lucrurile rămân așa. Am ajuns și în cimitir, dragi prieteni, acolo în spate este intrarea. Vedem ce se întâmplă, dacă ne permit oamenii să filmăm. Văd foarte multe tarabe unde se vând flori. Nu știu ce să zic, este ciudat și interesant în același timp. Ne aflăm în cimitir, nu doar că sunt oameni care locuiesc, văd că avem și afaceri micuțe, cum vedem prin tot orașul, și foarte mulți copii, din câte văd. Ca de obicei, vin singur prin aceste zone, pentru că doar așa poți să-ți dai seama exact cum sunt oamenii cu adevărat. În momentul în care vii cu un ghid, lucrurile se schimbă, pentru că ai un om, cred, acolo este persoana care se află sub pământ, iar deasupra avem o casă. Să știți că în acest cimitir, ne aflăm într-un cimitir mai mic. Din informațiile pe care le-am găsit, sunt 1000 de persoane care locuiesc aici. Da? Locuiesc aici, nu sunt aici pentru a îngriji aceste morminte. Te lasă fără cuvinte un astfel de loc. Yes. You are living here? I live here. Here? And you are not scared? I'm not scared. You're sure? I'm sure. Because for me, it's strange, because in Romania, most of the people are scared to go in the cemetery. In the Philippines, people live in cemetery. It's not scared. So it's normal. That's normal. This cemetery is so big. Can you show me around? Okay, Do you want? my friend. Do you want to be in my vlog? Yes, I will be Yeah? in the vlog. Okay, my friend, come. Omul o să ne arate împrejurimile aici. How, your name? Mark. I'm Cosmin. Nice to meet you. Okay, Capin. Cum v-am zis, nu aveți nevoie de un ghid pentru că oamenii sunt dispuși și te ajută. Hello! Hi. But so many people are living here. Yes, Why? so many people. This is the free country. Almost these people have a job here. A lot of people job is here. Take care of dead people. But they have also the shops, they have everything here. Yes, we have everything here. Foarte multe persoane de aici au grijă de aceste morminte. Cam așa ceva citisem și eu, ceva de genul. I'm living here almost 15 years. 15 years? Yes. How old are you? 23. 22? 23. Ah, 23. I have 2 children. Already you have 2 children. Yes, boy and the girl. It's not too early to have children. 2. 2. My wife is pregnant now. Again? So Pregnant again. with the third child. 3rd child.
Are 23 de ani, din câte ne spune, și așteaptă al treilea copil. This building a graveyard. Yeah, yeah. These people building a graveyard. Your home is here. Yes. I have a brother in here. Brother is living here. Your brother. Yes. And it's bigger than you? Or- Yes, bigger than me. Ah, ok. Priviți și voi contrastul. Acolo avem zbrienori. This is a cemetery of Muslim. This Ah, ok. cemetery of Muslim. Cimitirul pentru musulmani. What do you think about the people who live there, upstairs, in this? Building. Yeah, yeah. I don't They are know. rich? They're rich. Yeah? Very rich. Very rich. So your home here is big? No, too small. It's small? Yes. My house is here, graveyard. I'm Okay. sleeping on a graveyard. I want to see the real life here. Okay. You want to walk? Yeah, yeah. Okay. I put my motorcycle in here, my friend. Yeah. Let's walk. Foarte multe păsări. You are eating this one or it's No, for fighting? Fighting, for For fighting. fighting. Ah, interesting. This pigeon is for racing. For racing. For racing. Racing Really? pigeon. A family has pigeons and they race with the other families. Yes. Huh? For money. For money. Interesting. First time that I hear. This rooster Yeah, fighting for money. for money. For money. It's illegal. Cocoșii acestea se luptă pe bani, pun pariuri, mă gândesc, am văzut și eu în filme cum funcționează. Deci voi aici, doamna are patul și în spate este cimitirul Cățeluș. So the people from here, they are working only here in the cemetery or Yes, only also in outside? cemetery. And only in cemetery. Only in cemetery. Do you work? Yes, I'm working. I have a job now for movie driver. Ah, okay, like a taxi. Yes, with the- like a with the taxi. suit. Ah, okay. You want to see most scariest part in the Yeah. But cemetery? I want to see here first because oamenii Okay. au pus hainele la uscat. Because, you know, to see this, from my perspective, in Romania, it's scary. It's scary. Yeah, because It's not scary yet. I bring you to the most scariest part in the cemetery. You want? okay, yeah. This is Was for taxi, something like that, for tourist. Or... yes, history of crash. Ah, ok, sunt, da, este vizibil că nu mai funcționează. Da, dragi prieteni, noi, cei din România sau din Europa, mergem în cimitir pentru a aprinde o lumânare, pentru a ne reaminti de cei dragi pe care i-am pierdut. Doar că aici oamenii trăiesc cu cei care nu mai sunt printre noi. Am văzut foarte multe căsuțe, între ghilimele, construite You want to? deasupra cimitirului. Ok. Here. Many houses. Yeah, You want to see? yeah. Come. Dau foc gunoaielor, dar măcar This is este- the este houses frumos. of the cemeteries. Cam așa arată o casă, placaje. Și aceste cimitire morminte sunt în funcție de buget. Unele sunt luxoase, altele sunt... House. You see that house? This is house? Yes. This. Diyan bahay. There? Yes, it's the house. And there's somebody who live there? Yes. Live there? Sino nakatira dyan? Really? Patay. Este ceva improvizat, câteva placaje puse. It's creepy. Cam așa trăiesc oamenii în 2026 în Filipine, din păcate. In the night, my friend, mulți copii. it's so very creepy in the night. Creepy? Yes. So many people dead showing around, like walking. Yeah, I don't believe you. I- The dead people are walking around. Yes. This is No for, head, no face. this is for children, my friend. I don't believe. I'm not. You not believe in And ghosts? those. No. You not believe because you not haven't see it. I many times see dead people like walking without head, no face, like a baby crawling in the 2 a.m. midnight. It's so scary, my friend. And You why- don't believe because you have do not see the ghosts. So the people who live here, they are paying the rent? No. Hello. Sunt un domn care dormea acolo, aici își face mâncare. I understand. The people live here, but the toilet? The Everywhere. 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 Everywhere.
The toilet is The, everywhere, the my shower, friend. if you want to take a shower or Everywhere. You want to take a shower? Like over here, over there, everywhere, my friend. This is the most scariest part in the cemetery, like that. Straight. okay. So tell me about the ghost. You are seeing the ghost in the night Yes, here? night. So far, no heads, no face, baby crawling in midnight. Midnight, 2 a.m. in the midnight. Baby crying. But the people do that you know from your family or something like that? Or No, I know. I don't know the ghost. The ghost is everywhere. so let me understand. These people who have the clothes here, where they are living? Like here, like everywhere. This is living here. So they are sleeping here. Yes. Ah, ok. Imagine cât Like mie de studying, cuvinte. studying. Studying, da. The children, they are going to school. Deci chiar locuiește aici. Ok, de aici se vede mai bine casa. Pentru că l-am întrebat unde locuiește familia care are hainele acolo și nu a știut să-mi spună. Dar aici locuiește. My friend, Okay, let's it's go so back. dangerous. Yeah. I want to see the house from behind, you know. Too many snake around here. The snake? Ah, Yes. ok. Sunt mulți șerpi. Philippine cobra. So how much money do you make in 1 month? 1 month. Yeah. In 1 month, almost 6,000, 7,000 monthly. 6,000. 7,000. And you work every day? Not every day. Not every day. 2 days or 3 days in 1 week. Paturile, saltelele puse pe cimitir, auzi, pe morminte. One second. Și aici același lucru, copiii care dorm acolo. Ne spune că face în jur de 80 de euro pe lună. Nu este greu de crezut pentru că salariul minim este pe acolo, în jur de 10 euro pe zi, dar o să discutăm despre salarii, despre pensii, despre taxe, despre toate aceste lucruri imediat ce părăsim You această see zonă. people laying here Yeah. and there. It's sleeping. This part is so scary. Scariest part of the cemetery. And midnight. The most scary part is here. Because of that, people they are walking around, no? The scariest part is here. Here, like there. It's most scariest. Yeah. Why? I don't know. For me, it's not scary. In the day, not In the day. scary. In the midnight, you come here. I show you. You want? Okay, Midnight? You want to see? I will come back in the midnight. You will, do you have? I don't know. Do you have Facebook? Do you have WhatsApp? Facebook, I have Facebook, my friend. 6 p.m. you come back here. I show you around in midnight. So you have two Children. children. My children is the outside for my wife. My wife is living in the outside. What? Tourists are coming here. Tourists? Yes. Yeah, and it's dangerous No for danger. them. I know the people is very friendly here in Philippines. Yeah, I like the people. Yeah. There are some people in here so bad. Also here. Lot of people is so bad. Your cell phone, you have a CP, you're walking, grab it and run. So many people like in the outside. Okay, You, my friend, take care. they are No stealing. walking, no CP. No walking CP is bad. But why? Why they are stealing? Because no money. No. No money. It's easy or it's hard to find the work, Hard, to find my friend. the job. Hard. It's hard. So hard. I want to see here because everywhere it's clean, and I like that. This is the kitchen. Kitchen. Aici fac focul. Au și o pisică. Cat. Este legată. Da, are dreptate. Apa o aduc de afară. This is the water for Yes. drinking, cooking, Drinking, cooking, taking a bath. and this is the house. Aceasta More este walking, casa my lor. friend, is so many house in here. Yeah, this is the toilet. Not toilet in the public. Only toilet for his family. For his family. Yes. Not toilet for Strange. everyone. In cemetery, the toilet is everywhere, my friend. I You have a understand plastic. You put in the like this, like Really? this. And you are throwing. Doamna, aici are pui. It's very nice here. Selama, chicken, Chicken. selama. So this chicken you eat or they're for No. fighting? No, Fighting? For showing.
Ah, for sure. This is your home? Yeah, You live here inside? yeah. You're not Ghost? scared? Yeah. No more ghosts. There are ghosts here? No more ghosts. No? No ghosts. He No said more there are ghosts. ghosts here. Everywhere. Everywhere. Yes. Everywhere they have a ghost, but here, no ghosts. No ghosts, no. I don't believe in ghosts, so. Yeah. Di ba siya ka nakakita eh? Pag nakakita siya. But my wife, she believed in ghosts. Me, no. And how is life here? It's difficult. It's okay. It's okay? No more bill. No more bill water, no more bill energy. No bill. Ah, Free okay. house. It's Free free. water, house, free free- energy. But this is what? It's free? Yup, jumper. Ah, Other people's nu Koreans. plătește nimic, totul este gratis, nu au contoare, nu au nimic. It's nice, it's interesting. And this is the kitchen. You are cooking and you are sleeping here inside. Inside. That's my son. Your son, yeah. The bed. No more grave. Walang nicho dyan. Talagang higaan lang. Ganun So dito. your son is going to school? Yup. This is good. It's good. Yeah. Grade 6. 6. Clasa 6. So you are happy with this life here Pero to. for your son. Thank you very much, sir. Bro, thank you, sir. oh. Sige lang, walang problema. Thank you. Thank you very much, Yeah, sir. it's okay. What is this? Other chicken. Pugo. Pugo. Quail. Okay, quail. Yeah. What you are cooking? I don't know him. I don't know with my wife. What is cooking? It's tea. Alagaw kasi is my dog. Scratching. It's for dog. It's Alagaw. pentru câine. Paliliguan siya. What do you have upstairs? A pigeon. May Ah, kalapati ka pigeon. rin? Oh, may kalapate ako. Hanggang ngayon? Are porumbei. It's for racing. Yes. And you make money from racing, No? no? I don't like it. Nag-aalaga ka rin pala? Tama na. Sige. Am urcat pe învârtul mormintelor, dragi prieteni. Ok. Pentru a vedea porumbei. Original na Are și puișori. Și folosesc pentru curse. E un alt mod de a face bani. Chiar dacă a zis că nu, primul mi-a zis că da, acum se cam contrazic puțin. This giving to me. Yeah, It's a very good really, gift Yeah. for you. gift for me. So I'm a good luck because you have a pigeon. This is my father. You like pigeon? Yeah, I like, but I Friend of cannot my take father. it with me Why? on the airplane. Oh. So, My father's friend. My father. okay. Sunt persoane care au condiții mai bune, sunt persoane care au condiții mai puțin bune. Sunt persoane care sunt ceva mai timide și nu vor să fie filmate pentru că este de înțeles, trăiesc în condiții delicate. Delicate este un termen frumos. You are living here Yeah, I'm just alone. alone. My family abandoned me. They throw me out of my be my guest. So this is your house. Yeah. Se spune că nu are unde să meargă, familia l-a abandonat. Pictures if you Yeah. want. So here is the dead people inside here or under the ground. No, inside that. Ah, here. Ashes. Ashes. Okay, cenușa. And you are working here or only living No, here? I'm just leaving. I cannot work because I have asthma. I cannot. Later, Asthma. Later work is so hard. Do you have or not pension? Pension. None. You don't have. You have a family? May asawa ka, may anak ka? None, I'm single. But the government, they don't help you? No, I have a pension in this local government every 6 months like that. Oh, okay. But But I, because I don't know how to use a gadget, so my sister provided me a cell phone. She got the GCash number on her cell phone. The problem is when I left home. cred că vrea să-mi zică că nu are pensie pentru că nu știe să folosească dispozitivele, nu știe exact cum funcționează și cred că sora lui profită de această situație. Oricum, pensia minimă este în jur de 15-20 de euro pe lună. Now I'm asking you, what nationality? I'm from Romania. Romania. So Do you know what is Romania? yeah, Romania is a form of government. Is a communism. Not yet, no. Romania is No where communist from 30 years. Ah, 30. no, communist. Yeah, no. Romania. I remember a sports personality that came from Romania. Who? Nadia Comaneci. Ah, yes, Nadia Comaneci. So you know what is Romania? Yeah. What do you think about the
the life here? It's good, it's bad? Life For here, you in Manila. It's expensive, it's... oh yeah, the prices are very high. So you, how you live? Uh, Because you need to eat. I did not. I'm not going outside. Then beg and beg now. You see, I have many friends like you. I have a friend from Australia. Family of. A family from Australia help Yeah, you. you should be careful here in our country because They are stealing, no? the main reason is that they many are indulgent. I understand, They yeah, but use drugs. I never had this problem here because the people from here, from Philippines, are fantastic, are Yeah. open, are No, friendly. There are a few, but considering the situation right now, high prices, little jobs like that, Yeah, they do people tend to do. bad things because. So you pay understand. for this water? You need to pay? Yeah, you see 1 gallon here, 3 pesos. 3 pesos for 1 Yeah, gallon. yeah, 10 liters, 3 10 pesos. 3 pesos, yeah. And I, But it's every morning, you need to. But Month to month. this is good for your health. yeah, let us exercise like that. It's not dangerous here for you to live to sleep on the night. They are not bad people they- who coming. they- Yeah, ayaw niyo maniwala. Di ba daw siya nakakita ng multo? I do not believe in ghosts. I believe in... No, I also don't believe in ghosts, but Yeah. I want to meet other people, bad people. They're People not said, coming here to, I don't know, ask to me. steal, to. Are you afraid of ghosts? Yeah, I don't afraid of the dead because all of my companies are afraid. I'm afraid of the living because they stole from me, and I don't know who stole it. Coffee, sardines, biscuit like that. Okay. So I didn't buy them because They give in to you, yeah. the people like I have told you. So there are people. Așa că sunt oameni care vin să fure chiar și de la săraci, dacă vă vine să credeți. Omul avea un fel de ajutoare primite de la alții, sardine, mâncare, biscuiți și vin și fură chiar și de aici. Was a pleasure. Hey, it was also, what's your name? I'm Cosmin. Cosmin. Cosme? Cosmin, yeah. Avram. Abram Cosme. Avram Cosmin, yes. Sir, thank you. Thank you very It's much. okay, thank you. Yeah. Thank you very much, sir. It's okay, don't worry. Take good care of him. It's very good. Da, i-am dat, aveam mărunți undeva mai puțin de 10 euro și domnul plângea. Playground for the kids. Hi kayo! Hi kayo sa vlog namin! This is the playground. Hello! Se joacă aici printre gunoaiele ard. Un loc de joacă pentru copii. You are going to school? Yeah? If I want to buy there some candies? Ano daw? If yeah. Saan dami tindahan? Puntahan niyo yung tindahan, bibila kayo. What do you want? Candies? But I want the real price, not the tourist price, Okay. yeah? This one. Tayo may Yoshi kayo, te. How much are those? Magkano ito, te? Bibili niyang buo. 3 pesos, 5. 3 pesos one? 3 eaches, 5. 3 each, 5. Practic tot un copil vinde. Do you like Gusto the mo daw school? ba yung gusto mo daw ba yung school? What, do you learn English in school? Yes. And what do you want to do after you finish the school? Kain. When you are bigger? Ano daw gusto niyo paglaki niyo? Do you want to be a teacher? Sundalo. As a professor, eh? Sandal. Yeah. Tendon. 108. 180? Okay. What is this? Kenzie, my friend. It's a Kenzie. Candy? Yes. Magkano to? 10 pesos. 10 each. Wait. Because I need to know how many. Wait lang. Uy, sing ano tayo dito? There are 12 here, yeah? Asher. Oh. Kumuha na naman siya. Thank you. Ayan, dalawang ganyan, di ba? 70? 80? Bye-bye. Thank you, bye. Bye-bye. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Bye-bye. You need to go to school to learn, yeah? The kids is so happy now, my friend. Yeah? The kids is so happy.
some kids here is not going to school. Some kids, There are children that the they are not future going. is not going to school now. But why? Because you said the school is free. No? It's free? The school is free? Yes, that's the free. Because the parents is driving. The parents, they are using. Yes. Ah, okay. Some parents. Some parents. Do you have goats here and there? N-au și capre. Așa aduc apa. And the goats are for meat? For meat. Meat? You eat dog? No. Do you eating? Yes. The people here eat dogs? Eat dogs, rat, Like this one? like this. Do you eat this? I don't believe you. Some people. Some people. Oamenii mănâncă câine aici. Nu veni după noi, cauți că te mănâncă. And you're home? And after that? And here. No, I don't believe you sleep here. This is my brother's house. Yeah, man, but I don't believe you sleep there. I sleep there. I'm sleeping there. I This is don't my believe brother. you sleep here. I'm sleeping here. Tyler. I'm sleeping here. This is my brother. My old brother. I'm sleeping here. At the night is light here. Light. The third one. Okay, și acolo. And if it will rain, Rain is here. you I go go there. in here. Aici îl cred. Another side. Ok. Acolo, da, arată. Cred că acolo dorm. Thank you for everything, for the tour, for everything. Have a good day. Bye bye. Da, te lasă fără cuvinte. Toate lucrurile pe care le-am văzut, pe care am reușit să le înțeleg, cred că sunt de o oră și ceva pe aici. Toate aceste lucruri te lasă fără cuvinte. Să vezi atât de mulți copii care trăiesc în aceste condiții și sunt fericiți. Poate și pentru că ei nu cunosc o altă normalitate, o altă realitate. Cred că v-am zis ceva mai devreme, nici nu știu ce v-am mai zis. Acești oameni nu locuiesc în această zonă, nu sunt aici pentru că așa au vrut, nu pentru că li s-a părut o idee bună să locuiască în cimitir printre morminte, ci pentru că într-un oraș atât de mare și atât de scump pentru cei săraci, unii nu au o variantă mai bună. Improvizezi o mini tarabă, vinzi fasole, dulciuri și asta este viața. Sunt și persoane care aduc flori, vin în cimitir pentru ce suntem noi obișnuiți. În Manila există de ani de zile oameni care trăiesc în cimitire publice, iar locul acesta a devenit cunoscut tocmai pentru că aici vezi ceva ce pentru mulți dintre noi pare aproape imposibil de imaginat. Familii, copii care, așa cum ați văzut, duc viața într-un loc care este gândit pentru cei morți, nu pentru cei vii. Știu cum sună, dar aceasta este realitatea pe care am văzut-o aici, pe care o văd aici. Un mini-restaurant, 4 scaunele, ceva mâncare gătită, o baterie externă pentru lumină, pentru electricitate. Unii dintre oamenii care stau aici au grijă de morminte, le curăță, le vopsesc, le păzesc, fac diverse lucrări sau ajută la înmormântări și în felul acesta reușesc să rămână în zonă. Nu vorbim despre locuințe normale și nici despre siguranță, ci mai degrabă despre o formă de supraviețuire. Ca de fiecare dată, în momentul în care ajung în astfel de locuri, încerc să nu privesc lucrurile doar superficial. E ușor să spui că este trist, că este șocant, că este greu de privit, dar în spatele tuturor acestor cuvinte sunt oameni reali, cu povești reale, cu probleme reale. Cred că aici avem un fel de mausoleu, chiar în centrul cimitirului. Nu știu dacă reușesc să văd ce este în interior, dacă sunt cripte sau dacă cam așa arată. Dar nu are rost să mai aducem în discuție, pentru că am tot discutat despre acest fenomen. Cu cât un loc este mai sărac, cu atât omul sau oamenii trăiesc în condiții mai grele, cu atât apar mai mulți copii, mai ales în această parte a lumii. Da, sărăcia cred că te face să fii și mai sărac, pentru că ai un copil, pot înțelege, chiar și în aceste condiții. Dar 2-3 sunt familii aici care au câte 7, 11. Este de necrezut și ați văzut în imaginile de mai devreme, pentru că acel domn mi-a permis să filmez interior. Bine, nici eu nu am insistat la fiecare, pentru că vedeam în privirea lor că este stânjenitor și nu insistam. Acolo unde vedeam că oamenii nu au nicio problemă în a arăta acest lucru, am zis, ok, vreau să-mi arăți, dacă se poate să-mi arăți cum trăiești.
Acum tipul care a mers cu mine, nu știu ce să zic, a venit cu mine cum e și normal, pentru că știa că o să-i dau ceva. Sunt de acord cu asta, înțeleg, dar cred că multe lucruri pe care mi le-a spus, nu știu cum să le cataloghez, pentru că a zis că locuiește aici de 15 ani, are 2 copii, îl așteaptă pe al 3-lea, dar în momentul în care i-am zis să-mi arate casa, a zis că da, după care pe drum ați văzut și voi că nevasta lui locuiește cu copiii în altă parte și tot așa. Poate că chiar așa este. Îmi doresc ca soția lui, copiii lui să locuiască în altă parte, poate acolo sunt condițiile mai bune. Acum, cine știe, fratele lui, cumnatul lui locuia acolo și ați văzut și voi unde dormea. Are sens și faptul că el îmi spunea că cumnatul lui doarme în magazin, are sens pentru că practic aia este tot ce ai, este averea ta și vrei să o protejezi. Oamenii scot apa de aici, din canalizare. Hello. Hello. This is for drinking? Okay. Ah. No, I'm just asking. De aici vine apa, nu e de băut, cred, n-are cum să fie de băut apa de acolo, sau cine știe, cred că este pentru muncă. Thank you, bye bye. Thank you. Încă o dată se confirmă sau se repetă același lucru de acum 4 ani de zile. Nimeni, absolut nimeni, nu are o problemă cu tine că filmezi, nu îți spune de ce filmezi, închide camera. Oamenii aceștia sunt diferiți, au o mentalitate diferită, sunt mult mai deschiși, se uită la tine în momentul în care îi saluți, îți zâmbesc, te salută. E altceva, e un alt sentiment când vezi cât de buni sunt oamenii cu toate problemele pe care le au, pentru că trăiesc printre morți, la propriu și la figurat. My son no walking. I don't understand you. My diaper. Yes. Ah, okay. My son mother. Your son. Okay. So you are living here. This is your kitchen. Și doamna are probleme. Yes. Amen. This is your food here. Can I watch? Yeah. One food. Rice. Okay, so this is medicine. Oh yeah, get us in. And you are sleeping here? Sleep Yeah, over there is cooking. over there. Yeah. Ce vă spuneam mai devreme de Doamne ferește. So this is your house here. Yeah. How? Aici este dulapul, ține hainele, acolo este bucătăria. Yeah. Prieten, este groaznic cum trăiesc acești oameni și nimeni nu-i ajută. Nu o să pot să-i pun mai multe întrebări pentru că abia reușește să vorbească în limba ei, nu mai spune de engleză. You don't have water, you don't have anything. Să-i dăm și ei ceva. Ței? Am o jumătate de... Dog. Your dog. My son name. Okay. Thank you so much. Thank you very much. Oamenii sunt extrem de fericiți pentru 6 euro. Am venit cu ceva bănuți la mine pentru că știam că oamenii aici au nevoie de ajutor, dar acesta nu e un ajutor, pentru că, da, e un ajutor care te ține o săptămână, 2 zile. Și cum sună? Iar gândiți-vă că 10 euro, i-am dat 400, 600 este o zi de muncă. Un mod oficial, pentru că neoficial, oamenii de aici sunt plătiți mult mai puțin, cu 100 pe zi, adică cu 1 euro, cu 50 de cenți, cu... Mi-a povestit multe și domnul de acolo nu a reușit să filmez chiar tot, pentru că discuția a fost lungă și nu aveam cum să stau non-stop cu camera pornită, bate și vântul. Cred că este momentul să plecăm. Nu știu ce fel, când vin aceste persoane, pentru că aici, cel ce a creat așa ceva pentru familia lui este pur și simplu un altar. Acolo stă preotul, bănci, e lux. Când vin aici, văd în jur sărăcia, nu știu cum reușesc să meargă mai departe. Da, nu vreau să intru în polemici, dar este greu. Aici înțeleg, fiecare are cutiuța lui, o palmă de loc, dar sunt și cei care au o vilă, în adevăratul sens al cuvântului, construită. A venit un taxi, mergem la o piață locală. Thank you. It's okay. Have a good day. Bye bye. Să vedem unde am ajuns. My friend, hug. How are you? I'm okay. Same. Are you a vlogger? Yeah, I'm just walking around. What's your name? Cosmin Avram. Where are you from? Romania. Babae, you want babae? What is babae?
Babae crab. Ah, crab. Female, female. Ah, ok, Babae. ok, understand. Au sărit pe mine lobster, pește. Picture, picture. Yeah. Oh, it's very big. Cam așa arată un lobster adevărat, prieten. Oh, so big. Yeah, very like, big. let me take the phone because this is big. What is the price for Yeah, this? 6,500. 6,000. Yeah. În jur de 80 de euro, 6.000, 80, 90 de euro pe acolo. I will just walking around. And if I want to eat here, the best restaurant, can I eat there? Yes. In that You buy restaurant? here first. Buy here and eat there. And then bring it to the restaurant for cooking. Okay, thank you, my friend. Yeah, thank you. Thank you. Arată bine, 80 de euro. Vă amintiți câteva minute mai devreme, 80 de euro era salariul pe o lună de zile. And for this, the price? For what? 6 pesos for the 1 kilo. 1800. 1800. Yeah. Alaskan king crab. King crab? You Yeah. have? Yeah. Ah, okay, it's here. King crab. Very big, yeah. And the price for 1 Like- kilo? 7,000. 7,000. Yeah, for the 1 kilo. 80-90 de euro. Make it to something 1 kilo, 3 kilo. Ah, one of these, Yeah, 2 or for 3 the one. kilo. Am înțeles, cam așa arată piața de aici. Vii pentru a mânca pește și fructe de mare, pentru că pe partea cealaltă avem restaurantele. După cum v-am spus, și în partea cealaltă, care per salariul minim este în jur de 10 euro pe zi, dar sunt și cei care câștigă 9 dolari pe zi, în funcție de domeniu. Asta ar însemna cam 250, de la 250 până la 265 de euro pe lună, dacă vorbim de un om plătit cu salariul minim și care, bineînțeles, muncește aproape toată luna. Aici avem bucătăria și aici avem și dormitoarele. Nu știu dacă trebuia să vă iau pe aici. Am luat-o printre restaurante. Iar dacă e să ne uităm la un venit mediu în zona capitalei, salariul ar fi undeva la 400 de euro pe lună, dar atenție că nu toți câștigă atât, foarte mulți nu lucrează cu acte, lucrează la negru și câștigă mult mai puțin de atât. Cred că e cam atât e. Mă așteptam la altceva, mă așteptam să fie mult mai mare. Adică sunt câteva zone unde găsești pește, după care avem aceste restaurante. Ar trebui să fie mai mare. Este și acolo. Adică m-a lăsat aiurea taximetristul, cred. Aici avem fructe, dar cum sunt așezate, sigur nu sunt pentru localnici. Arată bine, dar sigur sunt foarte scumpe. Sunt în sticlă. Voiam să-i întreb de ce, dar are clienți acum. How much is one of this? 450. 450? And one of this? 700. 700. Am ajuns în zona unde sunt foarte mulți crabi, melci, văd, scoici. Totul este proaspăt pentru că nu miroase a pește. Aici avem melci, scoici, foarte multe persoane în vârstă și în cimitir și aici care vând. Asta pentru că pensiile sunt mici, ca întotdeauna. În momentul în care vorbim de pensii, lucrurile sunt ceva mai complicate. Cam așa arată prin spate această piață. Pentru vârstnicii foarte săraci există un ajutor social care este de aproximativ 14-15 euro pe lună. Ce mai sunt 15 de euro în ziua de astăzi, indiferent de țară, că este extrem de puțin. Pensiile minime din sistemul normal pornesc de la aproximativ 17-18 euro pe lună și ajung până pe la 35. Bineînțeles, în funcție de cât de mult a cotizat omul. Dacă ar fi să facem un exercițiu pentru a înțelege exact, dacă luăm cazul unei persoane care a muncit 20 de ani cu salariul minim actual din Manila, pensia ar fi de aproximativ 100 de euro pe lună, dar suma reală poate diferi în funcție de contribuția efectivă și de ultimii ani de muncă, pentru că aici contează foarte mult ultimii ani, salariul din ultimii ani. Iar ca să trăiești decent în Manila, ai nevoie de mai mult de salariul minim, din câte mi-au spus oamenii astăzi. Fructele arată foarte bine. Acum îmi plouă în gură, pur și simplu. Ca să înțelegeți exact, doar cheltuielile lunare pentru o persoană ajung undeva la, sau depășesc, hai să spunem că ajung, pentru că așa mi-au spus oamenii, ajung undeva la 500 de euro pe lună, fără chirie. Deci dacă nu ai casa ta, lucrurile se complică, nu știu exact în ce parte să luăm, pentru că, da, cam asta a fost. Aici avem un jackfruit uriaș, dar este stricat.
e doar pentru expoziție. Dacă e să vorbim de chirie pentru un apartament cu 2 camere, ea pornește la 220 de euro pe lună și 220 în zonele mai ieftine și ajunge până pe la 500-700. Vorbim de zone ieftine. În zona de la începutul vlogului, acolo lucrurile sunt mai diferite, pentru că v-am zis, zona este mai scumpă, prețurile sunt mai mari, iar dacă vrei să cumperi un apartament cu 2 camere, am ales 2 camere ca exemplu, prețurile pornesc de la 75-100.000 de euro și cresc în funcție de zonă, 170, 250 și tot așa. Cerul este limita, va trebui să mă întorc pentru că noi mergem în partea cealaltă. Foarte multe persoane pe aici care consumă substanțe interzise. În partea aceea, păcat de acești copii care cresc în aceste condiții, sunt educați să cerșească, să fure, dar avem și genul acesta de persoane care își permit astfel de mașini. V-am spus încă de la început, un oraș al contrastelor, unde sărăcia este amestecată cu bogăția, dacă vreți. Dacă prin alte orașe, prin alte țări, era puțin spațiu, cu ghilimelele de rigoare, între aceste categorii, aici sunt la un loc și trăiesc fericiți din câte se pare, unii cu alții. Poate cei săraci se uită cu invidie la cei bogați, zic poate pentru că nu pare. Cred că aceasta este prima zonă de astăzi unde miroase urât. Oamenii își fac nevoile pe aici. Avem și o toaletă publică, un domn în spatele meu care își face nevoile. Era toaletă publică, era pur și simplu pus acolo. Interesant. Haideți să vă arăt, dacă tot a plecat domnul. Știți că eu vă arăt toate tâmpeniile. Aici este toaleta. Cred că va trebui să iau un taxi și să mergem în zona hotelului. Oamenii gătesc pe marginea drumului. Nu este tocmai curat. Aici, practic, are casa omului. Este casa lui. Gunoaie arse. Cam asta se întâmplă când sărăcia devine normalitate, dragi prieteni. Nu știu exact care este problema și care ar fi soluția. De ce sunt atât de multe persoane sărace? Sper să nu greșesc. Cred că totul se rezumă la ceea ce mi-au spus oamenii în cimitir, mare parte dintre ei. Un singur cuvânt, corupție. Altă explicație nu prea am. Un scooter, o bicicletă și ți-ai făcut magazinul, mini market. Și să știți că nu doar persoanele fără bani vin să cumpere de aici, vin și cei care lucrează, cei care lucrează în birouri. Se construiește aici, se lucrează și sunt foarte multe persoane care lucrează pe șantier și mănâncă. Adică acești oameni știu, vin cu acele trotinete cu mâncarea gătită, vin aici, iar muncitorii servesc masa. Cina de acum, pentru că este 6 seara. Este ora când oamenii sau majoritatea oamenilor ies de la serviciu și aleg aceste mijloace de transport în comun, care cred că sunt cea mai bună soluție sau cea mai ieftină. Este dezastru la această oră, ora 18. Foarte multă mâncare prăjită, banane prăjite, carne prăjită, orice vedem pe aici, pe stradă, este prăjit. Oricum, sub pod, în trafic, poluare, oamenii mănâncă fără probleme. Aceste lucruri care pentru noi reprezintă cu adevărat o problemă, aici mă refer la poluare, pentru ei pare că nu mai contează. De fapt, foarte multe dintre problemele noastre, probleme pe care noi le avem în România, pentru că sunt român, mă raportez la România, foarte multe din problemele pe care noi le avem aici, pur și simplu, sunt banalități, dragi prieteni. Cred că acesta este termenul corect. Revin la ce am văzut mai devreme, încă nu reușesc să-mi scot din cap. Nu știu cât de mult o să pot arăta pe vlog din tot ce am filmat, pentru că materialul este lung, am filmat foarte mult. Sper să reușesc să scot în evidență lucrurile importante, dacă le putem numi importante, dar nu pot să-mi scot din cap că oamenii trăiesc pur și simplu, viața lor este într-un cimitir. Gândiți-vă la asta în momentul în care spuneți sau credeți că, nu știu, fiul vostru, fiica voastră pleacă cu un dezavantaj pentru că s-a născut la țară, cum credeam și eu de altfel, pentru că și eu m-am născut la țară, la munte, și mă gândeam că am plecat cu un dezavantaj, dar călătorind am ajuns la concluzia că nu este așa
Și da, ceea ce eu credeam acum a devenit o simplă banalitate, pentru că să te naști într-un cimitir, să crești acolo, asta înseamnă să pleci cu un dezavantaj în viață, din punctul meu de vedere cel puțin. Acum, nu știu, să-mi spuneți voi ce părere aveți, cum vedeți aceste lucruri. Cred că este momentul să ne oprim din explorat, pentru că intrăm într-o altă zonă cu un alt tip de conținut și nu vreau ca YouTube să-mi demonetizeze tot ce am făcut astăzi, pentru că ar fi păcat. Cred că oamenii ar trebui să vadă și aceste lucruri, cum am zis de fiecare dată. Cred că acești oameni au nevoie de ajutor. Cred că autoritățile sau, ce știu, ONG-urile să-i ajute mai mult. Știu că ONG-urile fac foarte mulți bani. Nu toate ONG-urile sunt corecte, motiv pentru care mă feresc să apelez la ele. De curiozitate am încercat să contactez pe cineva pentru a vedea cum funcționează. Sunt vloggeri mari care au fost prin aceste locuri. E Drubinski, care cred că majoritatea îl cunoașteți, care face vloguri de aici pentru că soția lui este din Filipine și cunoaște foarte bine aceste zone. Am încercat să vorbesc am vorbit cu persoana care l-a dus, persoana care îl duce de 4-5 ani prin aceste zone și mi-a cerut foarte mulți bani, 1000 de euro, după care 500 de euro doar să merg prin cimitir, spre exemplu. După care îmi spunea că trebuie să dau bani oamenilor, după care să fac o donație comunității. Acum acești vloggeri mari strică oarecum lucrurile, pentru că în mare parte, cum e și Drubinski, sunt milionari. Pentru ei 1000 de euro nu e nimic, pentru că face mult mai mult dintr-un vlog. În cazul nostru, al românilor, nu este deloc așa, pentru că suntem plătiți pentru același număr de vizualizări de 7 ori, 8 ori mai prost decât un blogger american care face conținut în limba engleză. Dar asta este. Pe lângă asta, acum încerca să-mi spune, nu știu dacă mi-a spus asta doar pentru a crește prețul sau chiar așa este, pentru că oarecum are sens. Îmi spunea că din cauza vlogului făcut de Drubinski, acești oameni nu mai acceptă, mă refer la comunitatea, pentru că sunt familii, sunt tot la fel, sute de familii sau nu mai știu exact câte familii care dorm, bine, ele sunt mai multe, care dorm pe sub pod, pe sub autostrăzi, iar din cauza vlogului făcut de Drubinski, acești oameni nu mai acceptă vloggeri acolo, pentru că autoritățile au văzut asta și vor să-i evacueze. Mă gândesc că acest lucru se poate întâmpla și în cimitir, pentru că ei nu stau legal acolo, dar aceste lucruri sunt din spusele ghizilor, din spusele oamenilor care duc turiștii, nu doar vloggerii acolo. Mă gândesc că zic asta doar pentru a crește prețul, pentru că la fața locului nu este deloc așa. Oamenii sunt deschiși, toți cu zâmbetul pe buze, toți vor să discute cu tine, toți vor să apară pe cameră, pentru că știu că primesc și ei un ajutor la schimb, cum este și normal. Acum, da, ce voiam să spun, de fapt, cu tot acest lucru, este că dacă ajungeți în Manila și vreți să vedeți aceste comunități, să mergeți acolo singuri, fără să dați bani intermediarilor, pentru că nu merită. Mergeți acolo, oamenii sunt deschiși, puteți să-i ajutați direct, recomand asta, pentru că intermediarii, din câte știu, opresc mai bine de 60% din bani, 60-70%, depinde de caz, pentru că și ei, la rândul lor, profită de aceste comunități și încearcă să facă bani. Nu e rău să faci bani, dar fă-i corect. Aici nu cred că o să mă mai vedeți, pentru că este întuneric. Da, dacă vreți să mergeți să vedeți aceste comunități sau să le ajutați, mergeți direct acolo, fără probleme, și vorbiți cu ei. Nu apelați la intermediar, pentru că nu merită. Cam așa arată Manila astăzi, cam așa arată Manila în 2026, un oraș al contrastelor, foarte mulți oameni săraci, foarte mulți oameni cu bani, foarte mulți turiști cu fete, mai ales în această zonă. Am zis și la început, i-am văzut și în hotel, când întâlnești cu ei în lift și aici, ca să înțelegeți ce vreau să zic. Hello! Bărbați trecuți de 60 de ani, 70, cu puștoaice de 18-20 de ani, ceea ce nicăieri pe lumea asta
Nu ar trebui să fie corect, nu mai vorbim de legal, dar asta este viața, asta este lumea în care trăim. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Ce bine miroase aici grătarul. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, să-l ajutați cu un hype, pentru că ajută foarte mult, să vă lăsați părerile într-un mod civilizat în comentarii, să-mi spuneți ce părere aveți. V-ați gândit vreodată că sunt oameni care trăiesc și își cresc copiii într-un cimitir printre morminte? Vă mulțumesc foarte mult și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci vă spun numai bine!